Efectele cutremurului resimțit și în India aflăm informații de la profesorul Nicolae Hentz. Bună dimineața! Cum s-a simțit acolo în New Delhi? Bună ziua! Cutremurul de 7,9 pe scara Richter s-a simțit în zona de nord și nord-est a Indiei în intensitate între 5,5 și 6,2 pe scara Richter. Ce oră era acolo când s-a produs cutremurul? Cutremurul s-a produs la ora locală 11:45. Epicentrul a fost în Nepal, lângă Pokhara, nord-vest de Kathmandu, la 80 de kilometri, și s-a simțit puternic în toată partea de nord și nord-est a Indiei, la granița dintre Nepal și India, inclusiv în Jaipur, în Calcutta, în Jammu și Kashmir și, bineînțeles, în zona capitalei unde mă aflu și eu. Iar replica s-a produs la 30 de minute după, la ora 12 și 15 minute, și a avut o magnitudine de 6,6 pe scara Richter. Telespectatorii noștri văd în acest moment imagini din Nepal. Acolo sunt clădiri prăbușite, pur și simplu sunt drumuri crăpate. Cum este în India? Sunt zone în care a fost atât de grav resimțit cutremurul? În zona de nord-est există o plajă de 10 km în partea de nord-est, unde cutremurul s-a simțit în magnitudine de 7 pe scara Richter. Vă dați seama, clădirile în zonele acestea nu sunt foarte bine consolidate. Oamenii, bineînțeles, sunt foarte panicați în zonele afectate, iar ce am văzut la televizor este că primul ministru al Indiei, Narendra Modi, a instituit un comitet de urgență pentru a evalua pagubele materiale care se estimează a fi masive, precum și posibile pierderi de vieți umane, cum spunea și dumneavoastră. Cel puțin un copil din zona de nord-est a Indiei a murit prins sub dărâmături, una dintre clădiri s-a prăbușit. Ce alte măsuri, ce alte sfaturi au dat autoritățile în urma cutremurului? În zona Nepalului s-a simțit panica, iar aeroportul este de asemenea închis. Zonele afectate nu au deloc electricitate, ceea ce este o mare problemă, după cum vă puteți imagina. Iar unul dintre turnurile istorice din Nepal, Durbar Tower se numește, s-a prăbușit și se crede că cel puțin 60 de oameni sunt prinși sub dărâmături în acest moment. Din informațiile pe care le aveți, în zona epicentrului este o zonă turistică cu mulți străini? Bineînțeles, este o zonă turistică, este zona Himalaiei. Vă dați seama, foarte mulți turiști sunt acolo. Chiar au fost intervievați câțiva dintre ei care erau la fel de panicați ca și nepalezii sau ca și indienii din aceste zone. Și încă o informație pe care am văzut-o la CNN aici: din 1934 nu s-a mai înregistrat un astfel de cutremur de o magnitudine asemănătoare în zona Himalaiei. Deci vă dați seama, este un cutremur mare, panica este de asemenea mare, oamenii nu au mai văzut asemenea lucruri și vă spun pe pielea mea, aici s-a simțit 6 pe scara Richter, dar a fost destul de înfricoșător. Erați într-o clădire înaltă sau cu câteva etaje? Eu, din fericire, stau la etajul 1, clădirea are 10 etaje, vecinii mei au fost mult mai panicați decât mine, dar s-a simțit și replica de 5,5 pe scara Richter a fost de asemenea la 30 de minute simțită și în zona New Delhi. Cum au reacționat televiziunile, cum a reacționat mass media din India, la cât timp și în ce mod după cutremur? Foarte prompt au acționat. Aici sunt 5 televiziuni de știri care au licențe de la CNN, IBN, ESPN și așa mai departe. Au reacționat prompt, au trimis reporteri în zonă. Bineînțeles, oamenii sunt panicați, sunt imagini cutremurătoare, sunt oameni, șosele, chiar acum am văzut și chiar acum arată, sunt șosele care sunt crăpate pur și simplu și sunt mașini care au intrat cu jumătate din bot în șosele, clădiri prăbușite. Vă dați seama, 8 pe scara Richter nu este puțin. Vă mulțumesc foarte mult pentru toate aceste informații și